Bună, eu mă numesc Octavia, iar astăzi o să vă arăt cum să tricotați o căciulă. Pentru început vom avea nevoie de 4 andrele cu 2 capete, un set de andrele de dimensiunea 4,5, o foarfecă, 1 cm de croitorie, un ac cu ureche mare și un semn pentru marcarea începutului lucrului. Vom începe prin a face un nod pentru a forma primul ochi al lucrului. Îl punem pe Andreea. Mereu să fim atenți ca firul din dreapta să fie cel care vine din ghem, iar firul din stânga să fie firul măsurat. Și vom introduce Andreea pe sub fir. Venim cu firul din mâna dreaptă odată peste Andreea, iar cu firul de pe deget îl trecem peste Andreea. Și repetăm procesul până ajungem la dimensiunea dorită. Am ajuns la numărul dorit de ochiuri. Acum vom începe să creștem cu modelul. Am terminat de croșetat în lungime căciula, iar acum vom începe să scădem ochiurile, iar pe fundal o să vă atașez o schiță în care veți vedea cum voi lucra eu pe ochiuri. Acum vom măsura lungimea căciulii. Eu am aici un 19 și jumătate, dar eu aș vrea ca căciula să fie la bază aici îndoită, nu vreau așa. Iar acum vă arăt cum să măsurați și când este îndoită căciula. Eu am un 13 și jumătate. Vom începe primul rând de scădere. Eu am aici un semn pentru a-mi da seama unde am început căciula. Primul ochi îl vom lucra normal, iar următoarele două le vom cuprinde în așa fel încât când tragem ața să rămânem doar cu un ochi lucrat. Și așa am făcut prima etapă a scăderii. Primul rând de croșetat îl vom face așa până ajungem la final, la semn. Iar după aceea vom avea un rând liber în care vom croșeta normal. Și vom repeta acest proces până vom ajunge la finalul rândului. Am terminat de croșetat rândul în care am scăzut. Exact cum v-am spus și mai devreme, un ochi a fost lucrat normal, iar două au fost lucrate împreună. Acum urmează rândul în care lucrăm normal, liber, pentru că dacă am scădea și în al doilea rând, căciula nu ar mai părea estetic pentru că ar fi scăzut brusc.
Avem primele două rânduri croșetate, cel scăzut și cel liber, iar acum observăm că lucrul începe să se strângă, să se împuțineze rândurile. Pentru asta eu voi folosi andrelele cu cele două capete ca să-mi fie mai ușor. Începem al treilea rând din scădere și vom face câteva ochiuri pe Andreea. Și continuăm așa, un ochi lucrat singur și două ochiuri lucrate împreună până ajungem la finalul rândului. Am terminat și al treilea rând de scădere. După cum v-am spus mai devreme, am folosit andrelele cu cele două capete pentru că lucrul devenise super strâns. Iar acum vom începe al patrulea rând, care va fi un rând liber. Mai avem încă un rând de croșetat în scădere. Și după aceea vom închide căciula folosind un ac. Am terminat al cincelea rând de scădere, vom lua din firul din ghem și vom tăia puțin mai mult material de care ne vom ajuta să o închidem. Eu voi închide cu un ac din plastic, vom lua acul și îl vom trece prin fiecare ochi al lucrului. Am terminat de trecut acul prin toate ochiurile, acum vom strânge tare, vom trage de ață până se va închide spațiul acesta gol de aici. Acum că s-a strâns, vom încerca să securizăm mai mult închiderea, pentru că după cum puteți vedea, dacă tragem puțin așa, deja se vede deschizătura, așa că mai tragem puțin, iar pentru a nu se deșira în timp, vom începe să introducem acul prin ochiuri și vom coase așa până ajungem în cealaltă parte. Tragem puțin mai tare,
dar nu atât de tare încât să se rupă ața. Am terminat de strâns ochiurile, acum vom băga acul pe aici, prin mijloc, și îl vom trece în partea cealaltă. Acum vom încerca să ascundem capătul aței prin modelul căciulii și vom încerca să lucrăm cât mai mult așa, pentru a nu se desface. După cum se vede, ața nici nu se observă în model. Vom face un nod. După ce am făcut nodul, mai lucrăm puțin printre ochiuri. Este suficient. Acum vom tăia firul de ață în plus și așa vom proceda și cu capătul de la începutul lucrului. Exact cum am făcut și cu celălalt capăt al aței, vom repeta procesul și aici. Acesta este rezultatul final. Sper că v-au ajutat pașii mei. Aștept comentariile voastre în care îmi puteți spune ce ați mai dori să vedeți și în alte tutoriale. Eu am fost Octavia și ne vedem data viitoare.